ziua, toată lumea, sau ce o fi când vă uitați voi noapte, dimineață sau prânz. Așa, astăzi o să vă arăt cum să spawnați, să vă faceți un minion. Trebuie să aveți minion, aplicația asta, Minion MCP. Iar acum vă duceți acolo, o să vă dea prima dată install și voi apăsați acolo. Vă duceți pe Minecraft Pocket Edition. Așa. Dați să se încarce. Și așa. Bun, s-a încărcat. Apăsați aici pe Build. Scrie Create New, dar înțelegeți. Sau vă duceți la lumea voastră normală. Eu mă duc la Winterland. Puteți oricum să faceți și pe alte lumi sau nu neapărat să vă creați o lume a voastră, nu e neapărat pentru că... Dar cel mai important este să vă dați dinainte la lumea asta unde arată un creion ce trebuie. Bun, m-am dat aici. Stați să dorm că nu vreau să avem surprize. Și prin surprize înțelegeți cam toți ce surprize vreau să spun. Bine, îi zicem Palu, cățelușul nostru. Scheletul ăsta sunt foarte sigură că nu vrea să mă atace. Pentru că deja a murit. Bun. Bun, vă duceți la Behavior Packs și Packs, acolo. O să apăsați pe un minion, care arată un minion acolo și... apăsați pe plusul ăla, la amândouă, deci e neapărat la amândouă. Și atunci vă duceți pe acea lume, pe Creative, vedeți două ouă de minion și o banană la mâncări. Și ia uitați ce puteți să vă faceți. Răsaduri de banane. Mi se pare super ciudat că banana e, când, cu modul ăsta este banana, în loc să fie morcov, e banana. Și nu vă imagine. Și este, dar golden carrotul a rămas la loc, normal. Și o să arate cam așa spawnul de minion și bananele. Așa și așa. O să arate așa, banana. Și îl va arăta așa, zombie pigman. Cine ar fi crezut? Nimeni bănuiesc. Și să vedeți cum arată minionul. Nu vrem să vedem și cum arată acel minion rău. Aici sunt piscutele mele, minionii răi nu ne plac. Ăia mă bănuiesc că minion dați. Uitați cum arată minionul. E și varianta în engleză, că făcea unul, doar cum uite așa. Așa arată un minion. Sunt foarte drăguți. O să se ia după voi dacă luați o banană, indiferent, și puteți să-l îmblânziți, să fie al vostru. Și se mișcă pupila. Vedeți? Se mișcă pupila. Bine, îi zicem pe aluminial nostru. Ne-am pus că am uitat numele cum îl cheamă, că știam. Așa. Și cam așa, puteți să, dragi prieteni, să vă faceți de un minion de companie. Și sunt foarte drăguți și dacă îl țineți în aceeași cameră cu voi, nu puteți să dormiți pentru că e un zombie pigman. Dar el e prietenul vostru doar dacă îi dați câte banane are nevoie la prima dată. Și dacă... și ca să înțelegeți, cam atât arată un ăsta normal arată așa și așa arată cel mare. Și vă dă vreo 3 banane așa. Ok, la revedere, dragi prieteni, o să ne mai vedem noi și altă dată și mult noroc data viitoare și mult noroc în zilele voastre. La revedere! Pa! Să te ieșim din joc, bineînțeles! Mă rog, la revedere, dragi prieteni!